Rând pe rând, micuții care merg pentru prima oară la grădiniță au fost strigați de către educatoarele lor, cele care se vor ocupa de atenta supraveghere și le vor fi mentori timp de 3 ani de acum înainte și au pregătit din timp listele cu prichindeii care formează grupa. Festivitatea de deschidere a noului an școlar de la grădinița cu program prelungit Prichindeii a avut loc în curtea unității situate lângă Parcul Alei. Directorul unității, Marlena Necula, a fost cea care le-a urat bun venit celor aproape 140 de preșcolari giurgiuveni înscriși acolo. Dragi copii, stimați părinți și invitați, iată-ne astăzi în fața unui nou început. Astăzi este o zi importantă pentru noi, deoarece mereu așteptăm cu nerăbdare una dintre cele mai mari sărbători ale toamnei, începerea anului școlar. Pășim în noul an școlar 2015-2016, pe care ni-l dorim cu toții mai bun, cu multe realizări frumoase, cu speranța într-o lume mai bună. Fiecare an școlar aduce cu sine momente de neuitat. Se spune că anii de grădiniță sunt cei de care ne aducem aminte cu cel mai mare drag de-a lungul anilor. La grădinița cu program prelungit Prichindeii, situată pe strada Libertății, numărul 3, au fost formate 5 grupe, din cei aproape 140 de preșcolari care urmează cursurile acestei unități. Tot aici își desfășoară activitatea 5 cadre didactice. Grădinița a beneficiat de recent de reparații și modernizări, iar cea mai importantă investiție este dotarea cu 54 de paturi noi. Noi, dascălii, suntem pregătiți să-i ajutăm, să le punem la dispoziție priceperea, cunoștințele, dar și timpul nostru pentru a reuși în viață. În încheiere, vă urez tuturor un an școlar frumos, cu rezultate cât mai bune, de care să ne bucurăm cu toți. Aproape 38.000 de elevi giurgiuveni au început luni 14 septembrie noul an școlar. Circa 8.000 de elevi provin din municipiu, iar cei mai mulți sunt din seriile mai vechi. Prima vacanță pentru copiii de la grădiniță și cei din clasele pregătitoare va începe pe 31 octombrie și se va încheia pe 8 noiembrie 2015. Albu Ștefan Eduard, Axinte Maria Veronica, Bătfoi Bogdan Ionuț, Beizdadea Sara Nicolae. Imagini și secvențe de la deschiderea noului an școlar veți putea urmări într-un reportaj de weekend difuzat sâmbătă pe 19 septembrie la Valahia TV.